Proces verbal referitor la rezultatul votului secret cu bile, exprimat cu privire la solicitarea privind încuviințarea arestării preventive a domnului senator Șova Dan Coman. Procedând la numărarea voturilor exprimate de către senatori, prin vot secret cu bile, în conformitate cu articolul 135 și 136 din regulamentul Senatului, Comisia de numărare a voturilor a constatat următoarele. Numărul total al senatorilor, 168. Numărul total de voturi exprimate, 151, din care voturi pentru, 79, voturi contra, 67, voturi anulate, 5. Ca urmare a faptului că în urma votului exprimat nu a fost întrunit votul majorității senatorilor, în conformitate cu dispozițiile articolului 24, aliniat 4, din legea numărul 96 pe 2006, privind statutul deputaților și senatorilor, republicată, Senatul nu încuviințează arestarea preventivă a domnului senator Șova Dan Coman în dosarul penal numărul 122 per 2012 al parchetului de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție, Direcția Națională Anticorupție. Vă mulțumesc!